Iorele, te văd preocupat. Ce se întâmplă? Ce ai pățit? Știi că nu mă dă inteligența afară din casă, dar sunt niște lucruri pe care eu chiar nu le înțeleg. Și văd aici niște știri care se contrazic, care de astea cu economia, cu Da, e finanțele. complicată economia. Cu finanțele, cu astea, chiar. Ce-i drept. Mă știi că orice pot să înțeleg, dar pe astea cu procente din nimic și procente din tot. Te referi la minuni sau la ce? La minuni. din apă vin și... Din sau apă, da, mă rog. din nimic... stai, vorba de vrăjitorie, cum se cheamă? Nu știu dacă vrăjitorie sau scamatorie, cum vrei să zici. Să scoți iepurașul Eu din m-aș fi jobel. gândit la alchimiști, dar mă rog, dacă tu vrei să zici... Da, Nu știu, ți-am zis, nu pricep. magicieni, hai să le spunem, magicieni. Sau salvator de neam, cum Bine, zi, că nu vin vorbele acum. Bine, lasă. Hai, citește-mi ca să nu complicăm lucrurile. Nu am ce să-ți citesc, dar stau așa și m-am uitat pe fluxul ăsta de știri și sunt lucruri pe care nu le pricep. De exemplu, faptul ăsta că... Stai un pic, ca să... Așa. Zice că s-a dat sau se va da o ordonanță, că nu mai înțelegi nimic, care spune că vor crește pensii, nu știu, salarii, când... Mai există sistemul de pensii? E funcțional? Funcționează? Încă da. Da. Și ți-am spus, eu cu cifrele astea nu prea mă împac. Dacă știam cu cifrele, mă făceam matematician, descopeream bosonul Higgs, mai știu eu ce ecuații, rezolvam ecuațiile cu X necunoscute. Dar așa sunt... Teoria relativității, că știi că nu e... Zweinstein. Că e un Einstein și un Zweinstein. Al doilea zice că nu există. Ia zi, Fior, ce scrie acolo? Nu contează ce scrie, importantul ce înțeleg eu. Am înțeles. Și eu înțeleg așa. Zi cuvintele tale. Ok, le pui tu în ordine dacă nu. Le Așa. așezăm pe tablă. Deci, eu înțeleg așa. Ceea ce crește scade, iar ceea ce scade crește, scăderile fiind crescătoare, da? Iar creșterile sunt în scădere. Sau diferențele însumătoare. Nu știu, este Da. suma diferențelor de opinii, ca să zic așa. Da. Meandrele concretului tulbură... După multe studii s-a reanalizat problema mărilor care se micșorau și creșterilor care, mă rog, scădeau și s-a luat măsura revizuirii pentru a crește micșorarea. Asta ca să fiu mai clar și pentru cei care ne privesc. Eu cred că e foarte clar. Nu? Foarte clar. Eu așa zic, că altfel mai clar de atâta nici guvernul nu poate spune. Adică cine poate să ne spune mai clar decât... E foarte clar. Asta zic și eu, că ați înțeles, nu-i așa?